Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la această etalare în ceașca de cafea. Pentru cei care doriți etalări în tarot, vă puteți uita pe canalul de YouTube Salem Taroco. Iar pentru cei care doriți etalări private, mă puteți contacta la numărul de telefon pe care îl găsiți în descrierea videoclipului. Iar eu voi începe această etalare. Aici văd că sunteți o persoană foarte frumoasă din foarte multe puncte de vedere, o persoană inteligentă, o persoană educată, o persoană cu bun simț, o persoană cu foarte mult respect și ați respectat persoanele din jurul vostru, cred că mai mult decât era cazul. Iar aceste persoane au profitat, ca să spun așa, de bunătatea voastră, de vulnerabilitatea voastră. Iar voi vă simțiți tot mai singur sau singură. Aici văd că avem zodia Taur, zodia Berbec, Capricorn, Vărsător, Pești, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii. Pe lângă asta, am aici niște cuvinte și aș vrea să văd dacă le pot descifra, pentru că zațul de cafea le-a făcut foarte, foarte micuțe. Da, nu reușesc să le descifrez. Poate mai târziu, cine știe, mi se arată mai clar. Dar este clar că veți primi niște vești din partea unei persoane cu inițiala L, inițiala M. Poate să fie chiar și un T și un I. Și avem chiar și un Ț. Nu știu ce înseamnă acest Ț pentru voi, dar e clar că este ceva. Vă văd foarte îngândurate în legătură cu o anumită situație, pentru că este posibil să vă gândiți că a ajuns la un final, însă o veste neașteptată schimbă lucrurile. Această veste neașteptată poate să fie sub orice formă, nu neapărat, dar este o veste bună, aș putea să spun, pentru o parte dintre voi. Pentru cei care sunteți în trio, vestea nu este tocmai plăcută. De ce? Pentru că este posibil să aflați că persoana voastră dragă are un copil cu o altă persoană. Și bineînțeles că asta nu o să vă pice tocmai bine, dar nici nu puteți schimba lucrurile. Mai avem aici inițiala P, inițiala E, A și un X. Avem zodia Pești, care cred că este o persoană nouă care vine în viața voastră și pe care voi o veți aștepta cu brațele deschise, pentru că vreți să lăsați trecutul în urmă și bine faceți. Da, văd că mi este foarte clar aici că voi veți porni spre un nou drum, veți porni spre o iubire nouă și poate chiar o parte dintre voi spre o locație nouă. Această pornire și această hotărâre o veți lua, cred că peste 4 puncte, ceea ce poate însemna 4 zile, 4 săptămâni, dar nu cred că 4 luni de zile, pentru că cred că am merge prea departe, dar n-ar fi nimic exclus, pentru că este o etalare generală, nu personală, și atunci depinde de energia fiecăruia dintre voi. Însă, da, văd că vă îndepărtați de această persoană, însă un pic de atenție. De ce? Pentru că această persoană, în momentul în care vă veți îndepărta,
nu se va purta foarte frumos cu voi, ci din contră, cred că va avea și are acel stil de violență. Aici când mă refer la violență, nu mă refer doar la violență verbală, mă refer inclusiv și la violență fizică. Bineînțeles că nu în toate cazurile, dar este și mai este și efectiv din punct de vedere emoțional. De ce această persoană este în stare să dea cu piciorul în voi, să pur și simplu dacă locuiți cu persoana și mai ales dacă locuiți în casa persoanei să vă scoată afară din casă într-un moment în care nici nu vă așteptați. Dar știți că există o vorbă, un șut în fund, un pas înainte, cam așa este și în cazul vostru, pentru că dacă această persoană nu s-ar purta așa cu voi și n-ați ajunge la limita răbdării, voi ați face compromisuri în continuare și ați merge în continuare alături de această persoană, chiar dacă conștientizați că lucrurile nu merg într-o direcție pozitivă, chiar dacă conștientizați că această persoană este o persoană destul de toxică pentru voi, voi cumva considerați că puteți salva această persoană. Nu puteți salva voi această persoană, pentru că dacă această persoană nu înțelege unde greșește, voi nu aveți ce să faceți. Mai văd aici cuvântul, un cuvânt care începe cu C și se termină cu E, cred. Nu este un cuvânt lung, dar nu văd exact literele din interiorul lui. Mai avem inițiala G, grec, grig, ceva de genul. Mai avem cuvântul dal, dad, da? Mai avem ceva de această natură. Poate să fie și dali, ceva de genul, nu știu. Voi știți mai bine decât mine, dar ideea este că este de bine, nu este nimic de rău, sunt vești bune care vin în viața voastră. Dacă cumva sunteți persoane singure, să știți că urmează să intre această persoană în viața voastră, poate că are aceste inițiale sau pe care le-am spus până în acest moment sau cu nume pe care le-am spus până în acest moment. Ideea este că văd că vă dă foarte mult curaj pentru a merge mai departe, vă dă o stare de bine și n-ar fi nimic exclus să faceți planuri inclusiv de o excursie, de o vacanță, de o ieșire undeva pentru a vă cunoaște mai bine. Văd că aș putea spune aici că de mic copil ați visat la o astfel de persoană, cumva această persoană a fost în permanență în gândurile voastre, dar parcă până acum nu ați reușit să întâlniți persoana respectivă. Aici cred că persoana poate să fie de o altă religie, altă naționalitate, da? Deci este o persoană destul de diferită față de voi sau poate că are o altă educație, nu știu, ceva de această natură, dar are ceva diferit de cum sunteți voi, de stilul vostru de viață. Da, este o persoană destul de glumeață, dar în același timp este, atunci când este nevoie, este și destul de serios sau serioasă. Nu prea vă place în momentul de seriozitate această persoană. De ce? Pentru că atunci când această persoană este destul de serioasă, este și destul de dur sau dură în comportament și mai ales în vorbe. Nu stă foarte mult la discuții sau nu face foarte multe compromisuri și din acest punct de vedere pe voi acest lucru vă deranjează, dar vă și place în aceeași măsură felul său de a fi.
Bineînțeles că vor fi destul de multe piedici între voi, vor fi destul de multe persoane care vor interveni în sensul că nu vezi că e de altă religie, nu vezi că este mult mai înalt sau mai înaltă decât tine, nu vezi că este mai durdulie decât tine și așa mai departe. E clar că la un moment dat aceste vorbe pe voi vă afectează, dar cumva încercați nici să nu le dați ascultare, pentru că voi știți ce vreți voi și voi știți ce așteptări aveți de la persoana de lângă voi. Dar asta nu înseamnă că nu vor fi între voi anumite împăcări, separări și așa mai departe. Bineînțeles că vor fi, însă le veți depăși dacă vă doriți acest lucru cu adevărat. De ce spun dacă vă doriți? Pentru că aș putea să spun că în termen de 44 de zile din momentul în care începeți să aveți o relație cu această persoană, cumva veți ști exact lucrurile în ce direcție se îndreaptă, dacă se îndreaptă într-o direcție pozitivă sau o direcție negativă. Lucrurile, chiar dacă par ușor problematice, veți putea reuși trece peste toate aceste probleme. Mă scuzați că am început să mă bâlbâi. Însă totul depinde de voi doi. Dacă vă doriți ambii această relație până la final sau nu. N-ar fi nimic aici exclus să intervine inclusiv o persoană cu inițiala F, sau se mai poate întâmpla aici ca această persoană pe care voi o întâlniți să aibă vârsta de 44 sau 46 de ani, dar nu neapărat. Da, poate să fie orice cu această cifră. Și acest lucru poate să fie poate un impediment pentru voi, să considerați că vârsta este un impediment, că este poate prea mare, poate prea mic, nu știu, în funcție de vârsta fiecăruia dintre voi. Dar depinde, aici n-aș putea să vă zic că această relație se termină bine sau mai puțin bine. De ce? Pentru că este o etalare generală, nu personală și nu pentru toți finalul este la fel. Depinde doar de voi, cum veți ști să gestionați lucrurile și cum vă veți dori să se finalizeze această relație. De ce? Pentru că dacă voi vă doriți și nu mai băgați în seamă toate lucrurile negative care vin de la persoanele din jurul vostru, bineînțeles că această relație se poate termina cu o victorie pentru voi, în sensul că da, puteți să fiți cu persoana respectivă, dar dacă băgați în seamă toate vorbele, toate bârfele, ce a făcut această persoană în trecut, ce n-a făcut, de ce a făcut, de ce n-a făcut, atunci bineînțeles că vă separați de această persoană. Dar ideea nu este că dacă vă separați, gata, totul se termină. De ce? Pentru că veți avea în permanență tendința de a vă reîntoarce la această persoană și această reîntoarcere la această persoană poate să fie inclusiv de 6 ori. Da? Și până la urmă, ori faceți lucrurile într-o direcție pozitivă, ori le faceți într-una negativă. Doar că până vă hotărâți încotro vă îndreptați, veți avea ambii de suferit. Nu cred că va suferi doar unul singur. Doar că cumva voi veți considera că suferința voastră este mai mare pentru că voi duceți tot greu și pentru că cealaltă persoană nu e că neapărat nu duce greu, cum se spune, după o despărțire, dar încearcă să își refacă viața mai repede decât voi. Voi stați mai mult în suferință decât cealaltă persoană și din acest motiv vouă vi se pare că suferiți mai mult decât cealaltă persoană. Dar ideea este că sentimentele aici văd că vor fi reciproce, nu doar de o singură parte. Da, poate voi țineți mai mult la cealaltă persoană, dar asta nu înseamnă că cealaltă persoană nu ține la voi sau că nu vrea să facă anumite compromisuri față de voi. Ideea este că această persoană pentru voi chiar va renunța la alte persoane din viața sa. Poate să fie familie, poate să fie mamă, soră și așa mai departe, cu care poate a locuit până în acest moment, sau poate că renunță inclusiv la prieteni pentru că prietenii nu-i dau sfaturile
cele mai bune, da? Dar cumva, într-un fel sau altul, renunță la anumite persoane pentru voi. Dar acum, bineînțeles că depinde și de voi cum veți ști să apreciați acest lucru și cum veți ști să mergeți înainte cu această persoană. În unele cazuri, bineînțeles că nu foarte multe, chiar veți avea un copil împreună cu această persoană și chiar dacă după veți încerca să vă îndepărtați unul de celălalt, se pare că copilul în permanență vă leagă, iar această persoană va căuta în permanență pretextul să vadă copilul, să vorbească cu copilul și așa mai departe pentru a se apropia din nou de voi. Deci nu văd aici ca despărțirea definitivă să fie una prea curând. Cam astea au fost informațiile pe care le-am avut pentru voi în ceașca de cafea. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!